Salut chat, vă salut. Astăzi vă arăt cum vă puteți loga într-un cont de Roblox cu doar username-ul. Și hai să încep. Prima dată vă duceți la website-ul ăsta, care o să vă scriu jos. Ok. După mergeți pe Roblox, unde faceți voi treaba și vă căutați un cont care vreți să vă logați într-o. De exemplu, mă conectez acum la ăsta. Ok, acum merge gen, oare cum să faceți? Dacă sunteți merge doar pe PC treaba asta, să știți, doar pe telefon e cam greu, nu știu dacă merge, eu cred că nu. Când sunteți pe Roblox, pe website-ul Roblox, conectați, nu știu cum, așa, puteți da right click și dați aici, tocmai jos, și unde scrie, unde o să vină treaba asta, dați aici pe săgeata asta aici și dați la application, căutați după cookies, dați pe asta de jos, așa, și uite aici trebuie să scrie asta. Îl copiați pe tot, băgați cookie-ul, username-ul vostru, a meu este acum Gufă. Bară jos 4, așa. De la asta care vrem să luăm contul e bară jos 500, bară jos 500, așa frumos. După aia, după ce ați făcut treaba asta, scris tot aici frumos, vă trebuie doar să ieșiți de aici. Nu trebuie să mai faceți nimic aici, trebuie să ieșiți. Așa frumos. După aceea dați login, pați, după aia dați login și după aia actualizați doar site-ul ăsta. Și bam! Și vă băgați, băieți. Și cam atât de treabă. Hai, vă salut!